Într-o mașină ambulanță de-a noastră, cu o mașină de București. Eram aproape de la fața locului. Mașina n-avea pacient pentru că se ducea la un traumatism prin lovitură de cal la un copil. Impactul a fost mare. Sunt și ai noștri, asistenta și șoferul nostru, sunt răniți grav. Ne ducem la spital acum să-i vedem. Și cele două victime ușoare, aș zice, conștiente, care sunt și ei duse la spital. Aprecieri vis-a-vis de vinovăție. Cert este că sunt 4 victime. La fel nu pot să apreciez dacă sunt grav sau rănit ușor. O să vă comunicăm după ce finalizăm cercetarea.